seara, bună seara, dragi telespectatori! Sunt Aura Stoienescu și emisiunea Viața Gorjului vă invită astăzi să fiți frumoși. Pentru asta am invitat-o pe Eli Surcel, cosmetician, estetician și make-up artist, să ne învețe cum să facem asta. Bună seara, Eli, bine ai venit! Bună seara, Aura, bine v-am găsit, mulțumesc de invitație! Și o să mulțumesc pentru machiajul din seara asta, dragii mei. Eli a venit mai devreme să mă macheze, special a zis, cu mine în emisiune trebuie să arăți beton. Da, așa este. De altfel, trebuie să dezvălui telespectatorilor că atunci când prindem câte un moment, venim pe la tine pe la salon să ne facem și noi frumoase. Și să facem și viața mai frumoasă și ziua mai frumoasă. Da, e și un pansament pentru suflet. Da. Prezența la salon întotdeauna. Așa este. Așa este. Îmi face o mare plăcere când veniți. Pentru că sunteți niște oameni pozitivi, niște femei pozitive. Și destindeți toată ziua, toată atmosfera din salon e altfel. Mă bucur tare mult să aud asta. Și acum să începem tirul întrebărilor și răspunsurilor, pentru că sunt convinsă că în afară de întrebările și răspunsurile mele vor fi și de la telespectatori. Ei au posibilitatea să facă asta prin SMS la 0766314582. Dragi telespectatori, am ales împreună cu Eli trei subiecte de bază, dar suntem deschiși la întrebările legate de ceea ce înseamnă cosmetică și make-up. Deci, vom vorbi despre micropigmentarea sprâncenelor, despre pensatul cu ceară, care îl practici tu, și despre machiaj. Cum ne machiem în funcție de locul unde mergem, de ora din zi, de îmbrăcămintea pe care o purtăm, da? Da, este foarte importantă ținuta aici. Vreau să precizez că e un momentul în care îmi vine o clientă să o machiez, cer anumite detalii despre eveniment, despre ce rol are persoana respectivă la evenimentul respectiv, că este vorba de nașe, că este vorba de mireasă, că este vorba de un simplu o prezență simplă. Da. Deci... Vreau să țin cont tot timpul de felul în care se îmbracă, de culorile pe care le folosește la ținuta respectivă. Dacă este să schimbe două sau chiar trei ținute, vreau să știu ce culori au și celelalte ținute. De multe ori vin îmbrăcate în rochia respectivă, de multe ori nu, și atunci este foarte bine să ținem cont dacă rochia este decoltată, dacă rochia, decolteul cum este, este în V, este drept, este cu umerii goi. Trebuie să ținem cont în al doilea rând de coafura pe care o să o aibă clienta respectivă, pentru că este foarte importantă. Dacă este cu părul lăsat, atunci partea de aici și rochia este foarte decoltată, partea de aici este goală. Trebuie să știm exact toate aceste detalii pentru a ieși totul ca la carte. Eu sunt perfecționistă în ceea ce privește make-up-ul și nu neapărat în ceea ce privește imaginea clientei respective. Deci eu vreau ca atunci când iese clienta de la mine din salon să, nu că să se vadă că iese dintr-un salon, să se vadă că iese de la mine. Pentru că eu sunt perfecționistă în tot, în tot și în toate. Chiar dacă clienta, să zicem, nu ne-a ales pe noi în ceea ce privește părul, în momentul în care o machez și văd că ceva nu se potrivește, îi schimb ceva, îi mai trag de o buclă, îi mai, nu știu, ceva, văd că ceva nu e în ordine, vreau să fie totul pus la punct. Să începem cu micropigmentarea, pentru că până ajunge la machiaj, începem de la expresia feței și sprâncenele sunt o problemă, mai ales atunci când clientele tale au practicat singure înainte pensatul. Nu neapărat că au practicat singure. Se știe că de ani buni moda în ceea ce privește estetica se schimbă de la an la an. La fel se întâmplă și cu sprâncenele. În anul ăsta, să zic că se poartă sprâncenele subțiri, da? Peste 2 ani se poartă sprâncenele groase. Noi încercăm, și eu am avut problema asta ca și estetician. Normal, cum aș putea eu să-i dau indicații unei cliente, să-i spun, domne, pensează-te subțire, dacă eu nu sunt pensată așa? Sau anul ăsta se poartă sprânceana frântă, anul viitor se poartă sprânceana rotundă. Eu trebuie
să fiu pensată mereu un pas cu moda. De multe ori nu mi se potrivește o anumită formă. Da? Și cel mai bine este să alegem o formă cât se poate de forma apropiată sprâncenei noastre. Chiar dacă, să zic, se poartă acum de ceva timp o sprânceană foarte groasă, cum se zice acum, sprânceană bărbătească, adică cât mai puțin pensată, cât mai naturală. Eu am observat că nu la oricine stă bine, adică trebuie să ținem cont. Eu nu țin cont numai de măsurătorile acelea, nas, colțul ochiului exterior, bărbie și nu știu ce. Astea sunt niște măsurători, poate pentru femeile care se pensează acasă. Eu, ca și profesionist, țin cont de mult mai multe în momentul în care aleg o formă la sprânceană. Clientele mele chiar sunt foarte ascultătoare. Deci mă ascultă în tot ceea ce le spun. Da, dacă... și mie mi s-a întâmplat să-mi spună, nu mai pui una la sprâncenele mele. Și vorbea de ale mele. Deci da. Te-am făcut, nu mai pui una la ele, da? Da, și nu știu ce să zic. Nu cred că pe oricine avantajează forma asta. Da, pe oricine cred că avantajează o formă mai grosuță, mai naturală. Dar nici foarte groasă. Mie una nu-mi place. Da, văd vedete, văd, dar nu tot timpul ce poartă vedetele ne stă bine și nouă. Exact cum este și în modă. Creatorii mari fac prezentări de ținute, tot felul de paiete cu pene. Noi suntem oameni simpli și nu putem să ne acomodăm modei respective. Și nu stăm pe scenă exact toată ziua cum stau ei. Același lucru și noi. Da, îți vine bine cu o sprânceană groasă în momentul în care te machiezi tot timpul și trebuie să ai tot timpul un machiaj profesional ca să pui în evidență sprânceana respectivă. De fapt, noi ce vrem să scoatem în evidență cu o sprânceană frumos pensată, o sprânceană aranjată? Ochii, da? E, în momentul în care ai o sprânceană foarte groasă și pusă în evidență cu fart sau cu creion, de fapt sprânceana iese în relief, în evidență, da? Și ochii rămân undeva în spate. Dacă nu îi punem și pe ei în valoare. Chiar dacă sprânceana este mult prea pronunțată și ochii sunt mai puțin pronunțați, atunci punem în evidență sprânceana. De multe ori clientele mele zic, nu, fă-mi-le mai închis. Fămile mai închisă, se vadă, e forma frumoasă. Da, e frumoasă, le zic. Dar hai să nu le facem cu negru. Hai să le facem cu un maro. Pentru că tu nu te machezi în fiecare zi și la orice oră. Nu ai o meserie de așa natură în care... Deci trebuie să ținem cont și de meseria pe care o are clienta respectivă. Nu? Da, sunt cliente care vor să arate bine tot timpul, dar nu poți să stai tot timpul cu o mască pe față. Tenul trebuie să-l mai lăsăm. Nu este indicat, dar tenul trebuie să-l mai lăsăm să și respire și atunci o sprânceană mult prea groasă la o față mică, de exemplu, cum ar da? Chiar dacă ochii sunt puși în evidență la un machiaj. Și atunci eu, la micropigmentare, am spus așa, de fiecare dată, se alege o formă. Deci, micropigmentarea, de fapt, ce este? Un procedeu de înfrumusețare, de stilizare a sprâncenei pe o formă naturală. Nu știu dacă toți înțeleg, toți make-up artiștii, deci toate esteticienele înțeleg același lucru prin micropigmentarea asta. Dar eu așa îl denumesc. Un procedeu de înfrumusețare și de stilizare a unei sprâncene pe o formă cât mai aproape de forma naturală. Deci dacă o clientă este pensată pe o formă foarte subțire și foarte arcuită, eu la arcuit mă refer atunci când forma este pe semirotund, da. Atunci eu încerc să maschez imperfecțiunea, dar nu o să o fac mult prea groasă de forma inițială, pentru că nu va da bine, nu va părea natural. Eu încerc să opresc cât mai multe fire din sprâncene, pentru că știu cât de greu cresc sprâncenele și cât de mult se chinuie anumite cliente să le crească sprâncenele și încerc să opresc cât se poate de multe fire. Dar se face pe o formă apropiată de natural. Niciun caz, mie în momentul în care mi-a intrat o clientă pe ușă și îmi zice, știi, eu vreau forma aceea ascuțită cu colț, cu codița nu știu pe unde, cu... Efectiv le refuz.
Deci refuz, mai contează și mimica, refuz, deci refuz să fac. În primul rând, îi arăt cum ar veni așa cum își dorește ea. Îi desenez cu un marcă special de sprâncene. Și zic, pe față? Da, la sprânceană. Zic, îți place? Da, așa o vreau. Zic, eu așa ceva nu-ți fac. Știi de ce? Pentru că forma asta se purta acum mult timp în urmă, una la mână. Doi la mână, nu se potrivește fizionomiei. Și trei la mână, refuz să fac ceea ce nu mă pune în valoare ca și, ca și profesionist. Ți-am zis, eu sunt perfecționistă și ceea ce nu mă pune în valoare ca și profesionist, refuz să fac. Nu facem totul pentru bani, nu? Pentru că munca noastră poate să fie apreciată de anumite persoane, poate să nu fie. Dar atâta timp cât eu sunt mulțumită de ceea ce am făcut, nu mă interesează dacă este apreciată de toate persoanele. Pentru că oricum toată lumea se pricepe. Pentru că oricum, eu ți-am zis că vorba mea este că rețeta eșecului este de a încerca să mulțumești pe toată lumea. Corect. Și câteodată uiți de tine. Și nu, ceea ce pe mine nu mă pune în valoare, nu accept să fac. Nu fac compromisuri cu meseria. Meseria e la mine în mână. Dacă m-ai ales, înseamnă că ție ți-a plăcut ceea ce am făcut. Dacă nu, este problema ta și te poți duce oriunde. Cum tu, ca și client, ai posibilitatea de a alege. Poate și eu am posibilitatea de a alege. Chiar îmi zicea cineva, dar de ce că eu te plătesc? Îți dau mai mult cu un milion, dar fă-mi-l așa cum vreau eu. Și i-am spus, nu. Pentru că pentru banii tăi care iau de la tine, eu risc să-mi pierd alte cliente care apreciază ceea ce apreciez și eu. Și atunci, alte cliente care nu mi-au văzut celelalte lucrări ale mele, o să, pe aia care n-a ori ieșit să bine, creadă că eu pe toate le fac la fel. Și atunci... Și or să zică, bine mă, tu nu te-ai priceput, da. Da, dar cine... respectiva, problema care e? Că noi suntem femei, dar și oamenii... Noi oamenii avem anumite gusturi și anumite... Eu sunt de acord că trebuie să țin cont foarte mult și de gustul lor, și de dorința lor, și de... Eu încerc să ajung la un numitor comun cu ele. Deci negociem la sânge, dacă pot să spun așa. De ce? Ea zice, o vreau lungă, sprânceană. Zic, cât de lungă? Păi să fie, uite, până aici. Zic, hai să mai tăiem puțin din ea. Dar hai să mai punem, da? Deci până când ajungem, să-mi placă și mie și ei. Și atunci suntem amândouă mulțumite. Dacă eu aș merge doar pe mâna ei, eu le explic. Micropigmentarea se face cu un aparat de tatuaj, da? Micropigmentarea nu se face ca o pictură pe piele. Acea culoare este băgată sub piele. Nu se mai poate șterge și chiar dacă se poate șterge, se poate șterge prin procede mai agresive, prin laser, prin... Și atunci eu, dacă eu fac mult prea lungă decât ar trebui, poate ei o să-i placă la început. O să plece foarte mândră de sprâncenele ei lungi și groase și o să se întâlnească cu o persoană, da? Și zice, vai, dar ce ți-ai făcut la sprâncene? Exact. Îți place? M-am tatuat. Forma asta mi-a plăcut mie. Persoana respectivă poate o să dea din cap negativ, da? Sau poate o să fie foarte sinceră deja, și o să-i spună... Da, o să-i spună că nu îi place. Atunci, deja, primul impuls este că este pusă la îndoială, așa zisa ei, cum să zic... gusturile pe care are, gustul nu neapărat ei. Priceperea, da. Că nu trebuie să aibă pricepere. La a doua persoană, deja o să zică cu voce mai înceată, știi? De fapt, așa le-am vrut eu. Și deja la a treia, o să mai zică... Așa m-a făcut aia. Exact. Pentru că suntem femei, hai să recunoaștem, nu? În momentul în care sunt să puse... Să nu-și recunoască vina. Da, exact. În momentul în care sunt puse în discuție gusturile noastre, nu prea suntem orgolioase, nu? Și atunci nu o să zică, știi, de fapt așa mi-au plăcut mie. De fapt așa a vrut aia să mă facă, că putea să-mi zică. Cu toate poate ea. Și atunci de ce să ajung la lucrul ăsta? Nu. Deci vreau să le fac așa cum consider eu și cum... Deja sunt în negociere cu o clientă. Da? Da, de 3 luni de zile, tot lăsăm la colț. Și s-a hotărât. Astăzi am mai tăiat puțin și din codiță. Dar nu deja v-ați apucat de lucrare? Nu ne-am apucat. Nu, deocamdată pensăm și vopsim la ele să se obișnuiască cu forma.
și deocamdată negociem. Până când nu ajungem la un numitor comun, nu le facem. Dar astăzi a zis că da, e bine și așa. Avem o întrebare pe SMS. De la ce vârstă se poate face micropigmentarea? Micropigmentarea, având în vedere că e un procedeu care se face precum tatuajul, o să ajungem și acolo care este diferența între micropigmentare și tatuaj, trebuie făcută după vârsta de 18 ani. Iar dacă se face la o vârstă mai mică de 18 ani, trebuie să vină împreună cu mama sau cu tata. Oricum, micropigmentarea nu se face decât sub o semnătură, deci eu am la chiar salon, și la majore. La toată lumea. La toată lumea. Eu nu fac micropigmentările fără o declarație pe propria răspundere. De ce? Pentru că eu le spun, da, verbal, anumite condiții, anumite metode de întreținere a micropigmentării la sprâncene. Ele pot să uite, pot să nu dea importanță, își doresc prea mult lucrul respectiv și nu ascultă tot până la capăt. Sunt și contraindicații, anumite boli, anumite... N-ai voie să-ți faci, de exemplu, când ești însărcinată, nu ai voie să îți faci când ai hemofilie, de exemplu, o boală de coagulare a sângelui, pentru că atunci riști să scurgă sânge. Bine, nu este ceva să curgă sânge, vai, dar este de evitat. Este contraindicat, de fapt, nu că e de evitat, că eu nu fac. Dacă ele dau declarație pe propria răspundere că nu au așa ceva... Că deci mi ce boli nu trebuie să ai ca să poți să faci micropigmentare? Păi, în primul rând, boli transmisibile, nu le mai enumăr, hemofilie, care este boala de coagulare a sângelui, nu trebuie să fii însărcinată, nu trebuie să ai diabet, pentru că atunci... iar nu este ok în modul de a se vindeca. Da? Nu trebuie să fii însărcinată, nu sunt multe, dar oricum eu nu le fac. Deci nu le fac. Și deci trebuie să dea o declarație că nu au aceste da, că boli. Nu au, că au cu datele de pe buletin unde să se vadă că au 18 ani împliniți. Dacă nu au 18 ani, atunci... Vin trebuie să vină și dau ei declarația da, numele copilului. Da, da, da. Deci numele fetii și numele tutorelui care o însoțește. Dacă nu există părinte. Da, da. Uh-huh. Și deci nu... Eu una nici măcar nu aș recomanda unei persoane sub 18 ani. Pentru că o persoană sub 18 ani, în primul rând, este în formare. La ea încă mai cresc sprâncenele, chiar dacă și le-a pensat o perioadă mai lungă pe o formă care nu o avantajează. Eu consider că la 18 ani încă mai cresc. Și atunci nu cred că este neapărat nevoie să își facă procedeul ăsta. Nu. Eu nu i-aș face. Eu una nu i-aș face pentru că nu văd de ce. În primul rând că o persoană la 18 ani trebuie să fie un pic mai natural. Adică nu se machează atât de strident încât să pui sprâncenele în evidență atât de mult. Nu, eu una nu aș face la o persoană sub 18 ani. Bine, să zic, dacă chiar și-ar dori și ar veni cu mama și mama ar fi de acord, poate chiar ar avea o formă urâtă care nu ar pune în evidență, pentru că ai văzut și tu, chiar te schimbă. Chiar schimbă toată fizionomia o sprânceană, îți schimbă și, crede-mă, deci am văzut persoane care mi-au venit acum înainte de sărbători din străinătate și pe fetele se pensau singure. Și-au făcut o formă arcuită pe rotund. Vreau să spun, până și mimica feței ți se schimbă după forma sprâncenei. Deci eu la început am încercat să-i dau prin micropigmentare o formă mai puțin arcuită. Am încercat să tai. Și la retuș am reușit să-i dau forma finală. Și pentru că vorbești de retuș, scuze-mă că te întrerup, avem un mesaj care întreabă, cineva întreabă prin mesaj, cât durează din momentul începerii acestei acțiuni până când e finalizat, și pentru că probabil cine întreabă știe că durează o perioadă până se dispare foarte... acel roșu din... Nu, este foarte bună întrebarea, pentru că multe persoane... De când începe până când e gata acțiunea și se consideră finalizată... Ele arată bine de prima dată.
Multe persoane mă întreabă de câte ședințe are nevoie pentru a-și face micropigmentare. Ele au impresia că au nevoie de 3, 4 sau 5 ședințe. Perfect de acord, dar nu la mine. Deci, sunt persoane care fac micropigmentarea asta în mai multe ședințe. Adică, acum lucrează o oră, peste două săptămâni mai lucrează o oră jumate, să zic, sau o oră, sau o jumătate de oră, peste încă trei săptămâni și tot așa o lălăie, da? Prețul plătesc din prima și spun câte ședințe ai nevoie până arată bine. Eu, la mine nu este așa. Eu vreau să fac totul din prima. Am stat și 6 ore jumate la o micropigmentare, dar sincer nu mi-am dat seama că am stat 6 ore jumate. Dar cel mai puțin se stă în jur de 2 ore, 2 ore jumate, 3. Eu fac totul din prima. La retuș, eu fac totul din 2 etape. Prima etapă, alegem forma împreună și încerc să uniformizez culoarea, da? După ce se vindecă, deci perioada de vindecare este între 3 zile și 10 zile, în funcție de pielea pe care o are clienta și de modul de a se vindeca. Fiecare în parte avem, da, eu, de exemplu, mă lovesc când fac o vânătaie, îmi stă 2 luni. Poate altcineva în locul meu se lovește, îi trece în 2 zile. Dar ce presupune vindecarea? Adică ce se întâmplă? Practic, ce se întâmplă? De fapt, nu că nu este vorba de o vindecare. Deci, pielea este formată din 3 straturi, da? Epidermă, dermă și hipodermă. Ca aici putem să atingem și faptul care este diferența între un tatuaj, da, și o micropigmentare. Și da? Asta, da. Tatuajul se bate mult mai adânc decât micropigmentarea. Deci, în momentul în care intră pigmentul, intră mult mai adânc decât la o micropigmentare. Și de ce? Pentru că pielea de pe față este mult mai subțire decât pielea de pe corp. Și dacă ai vrea să bagi mai atent, nu ți-ar permite. Pentru că e mult prea subțire, mai ales pe frunte. Da? Poți să apeși pe mână, pe picior, dar pe frunte nu. Micropigmentarea se face în primul, maxim al doilea strat al epidermei. Da? Care e foarte subțire. Care este subțire, da? Epidermă, dermă, hipodermă. Fiecare strat la rândul lui este format din câte 5 substraturi, da? Epiderma este format din 5 substraturi, derma la fel. Noi lucrăm în epidermă, nu ajungem în celelalte straturi și atunci de asta se și duce mult mai repede decât un tatuaj. Un tatuaj este... Poate rămâne toată viața un tatuaj. Da, dar... nu-și păstrează culoarea. Deci și asta se decolorează în timp. Dar cum se decolorează? Datorită faptului că nouă ni se exfoliază pielea, da? Și ajungem într-un anumit punct în care respectiva micropigmentare rămâne ca o umbră fină. Zici că ești dată cu creion sau ești... Nu este ceva care să se mai vadă. De asta și este și nevoie după un an de o întreținere. Nu neapărat după un an. Eu nu pun chestia asta. Dom'le, dacă nu vii la un an, gata. Nu-ți mai fac. Poate sau... după un an, nu, poate. Deci eu am cliente... Să meargă numai pe pensat și pe bopsit. Nu da, trebuie neapărat dar să dacă se micropigmenteze se duce... din nou, nu? Nu. Dar dacă într-adevăr i-a plăcut și îi place foarte mult forma și vrea să-și o mențină forma respectivă, e bine, da, tot prin micropigmentare, este bine să se facă o întreținere la el. Cum de altfel se face o întreținere la unghiile cu gel, cum de altfel se fac întreținere, da? Bun, și asta se face pe același principiu ca și micropigmentarea. Să ne întoarcem la întrebarea dinainte, ce înseamnă vindecarea? Exact. În momentul în care înțepăm acul, acela este foarte fin, este mai fin decât un ac de cusut. În momentul în care înțepăm primul strat al epidermei, care dă culoare pielii, se formează o poșghiță foarte, foarte subțire, aproape insesizabilă. Ele nici nu își dau seama când le pică poșghița respectivă, multe dintre ele. Și ce înseamnă? La început, ele sunt mai pronunțate.
da? Pentru că este derma aceea noastră care dă, este epiderma, este primul strat al pielii care dă culoare pielii și ăla este lezat, da? Pe noi nu ne interesează desenul ăla care îl vede clienta la suprafață, care este mult prea pronunțat. Pe noi ne interesează ce rămâne după ce stratul acela s-a dus, se duce, că trebuie să se dea cu o cremă, o cremă care nu neapărat să grăbească vindecarea, o cremă hidratantă, pe bază de vitamina D și E. Deci nu neapărat să îngrăbească, că pe mine nu mă interesează să grăbească vindecarea, pentru că degeaba se vindecă și nu-mi rămâne pigmentul. Că multe fac prostia asta și se dau cu ceva care să le grăbească vindecarea. Mi s-a întâmplat să se dea, de exemplu, cu canamicină. Zic, păi ți-am zis să te dai cu canamicină. Păi nu, dar am zis să se vindece mai repede. Păi da, dar canamicina aia a decolorat. Și pe noi nu ne interesează. Eu le dau și crema respectivă ca ele să nu fie puse în situația în care să alege pe la farmacie, să întrebe. Poate farmacista nici nu știe ce trebuie să folosească. Și poate dă o cremă... Nici nu e treaba farmacistei, da, să recomande, exact, cremele. Și atunci eu, ca să nu le mai pun pe ele să se ducă să o cumpere, eu le dau la fiecare. Și asta este foarte importantă, pentru că pe lângă faptul că hidratează zona respectivă, face ca pigmentul respectiv să rămână acolo. Adică să nu fie eliminat prin transpirație, și în același timp protejează de praf, de fum, de... Și atunci el se vindecă frumos. Eu le-am zis să nu dea cu degetul, să nu dea cu prosopul când se spală pe față. Pentru că le-am spus, lucrul ăsta este ca și o bubiță. Facem o bubiță mică, în momentul în care o lăsăm să se vindece de la sine, se formează primul strat al epidermei în mod normal. Fără nu se lase vede cicatrice, da, fără să lase urmă, fără să lase cicatrice. În momentul în care noi am rupt poșghița, rămâne alb. Același lucru se întâmplă și aici. Deci ele iau poșghița respectivă cu tot cu pigment. Uh-huh. Și atunci o să avem mai mult de lucru la retuș. La retuș. Dar eu retușul... Și la retuș? La retuș? Cât timp se face retuș? Se face la 30 de zile maxim. O să... Toată lumea mă întreabă de ce se face la 30 de zile. Se poate face și la 20 de zile. În funcție de cât de repede îi se vindecă clientei. Dacă clienta nu mai are poșghiță, se vede totul vindecat, stratul de epidermă s-a refăcut complet, da, se poate face, dar numai de vreme de 2 săptămâni. Acolo ce facem? De exemplu, după vindecare rămân anumite punctulețe albe, locuri, spații libere. Le umplem. Sau poate clienta și-a analizat bine sprâncenele și că le-am zis, ai la dispoziție 28 de zile în care, sau 30 de zile în care poți să ți le analizezi, să vezi ce nu-ți place, ce îți place. Poate vrei să ți-o mai lungești puțin codița. O mai lungim. Poate vrei să o mai lungești în față. O mai lungim. Mi s-a întâmplat, de exemplu, ca o clientă să vină hotărâtă pe o formă rotundă în față. Zic, doamnă, sunteți sigură că vreți? Da. Mi-ar sta bine? Nu pot să spun că o dezavantaja. Și am făcut o rotundă și mi-a zis, de exemplu, la retuș, știi, cred că aș vrea o pătrată. I-am făcut-o. Cu toate că dacă stai să te gândești un retuș, dacă eu fac totul din prima și te întreb, hai să ne hotărâm pe o anumită formă, dacă tot stau 3 ore sau 4 ore din prima și încerc să iese totul bine, ca la retuș să nu mai avem de lucru și nici tu ca și client să-mi răpești timpul meu și nici eu pe al tău. Hai să ne hotărâm de la început. La început. Și la un retuș nu trebuie să stai mai mult de maxim o oră. Dar eu am stat și la un retuș 3 ore sau 4 ore, tocmai din cauza asta, pentru că mi-au spus că le-ar plăcea mai mult ori o formă pătrată, ori le-ar plăcea mai mult să fie un pic mai lungi. Sau... Și eu sunt deschisă, da, dar nu am avut niciodată obiecții în ceea ce privește părerea lor. Și da, de ce nu, dacă i s-a potrivit. Nu, de ce nu? Da. Avem o întrebare pentru subiectul următor, pensatul cu ceară, și întreabă clienta probabil, de ce cu ceară? De ce cu ceară? De ce pensat cu ceară? Știe toată lumea că pensatul se face cu penseta. Eu îl fac de 8 ani de zile, de când mi-am deschis propriul salon, eu îl fac cu ceară. Cu ceară de epilat? Nu. Nu. Asta este diferența. Tocmai. Pentru că multe nu înțeleg cum cu ceară, cum tot felul de chestii de astea preconcepute. Sinceră să fiu,
acum 8 ani, înainte să folosesc ceara și foloseam penseta, și eu, în momentul în care auzeam că o clientă s-a pensat cu ceară, efectiv îi spuneam nu. Pensatul cu ceara nu este indicat. De ce? Îmi zicea clienta respectivă. Pentru că se smulg mai multe fire deodată, pentru că nu eram informată, sau poate că eram prost informată, sau poate că, nu știu, pur și simplu mă obișnuisem cu penseta și eu ca cosmetician, da? Știi de unde mi-a venit ideea asta? Într-un an aveam o prietenă care era plecată, îmi fusese clientă la un salon la care lucrasem înainte și era plecată de mulți ani în Anglia. Și a venit la mine și eu, având clientă după clientă, clientă după clientă, la pensat, se știe că pensatul cu penseta durează în jur de 35 de minute, 40, chiar 45. Mă rog, nu, efectiv nu am avut deloc timp să stau cu ea de vorbă, să bem o cafea. Și zice, mă, tu de ce nu folosești? Că tu forma o ai în capul tău, tu deja, pentru tine e o rutină să tragi fir cu fir, tu nu tragi fir cu fir pentru că nu vezi forma, tu oricum o trasezi din prima forma și știi ce trebuie să iei și ce nu de când se pune clienta pe pat. Zic, păi și ce să fac? Zice, de ce nu pensez cu ceară? Vai de mine, cu ceară? Cum să pensez cu ceară? Că pică mușchiul, cum zic mult de acum. Și fată, nu, că nu pică, uite, în Anglia toată lumea se pensează cu ceară. Zic, bă, păi da, zic, bănuiesc că e o ceară specială? Zice, da, o să-ți trimit o ceară, să vezi și tu cum e, o probezi, în primul rând pe tine, că oricum știu că tu toate le probezi pe tine și îmi spui dacă e. Care este diferența între o ceară specială de sprâncene și o ceară de epilat? Asta este pentru locuri sensibile. Eu o folosesc la sprâncene și la mustață, pentru că și acolo este zona foarte sensibilă și cred că oricine a făcut bubițele alea, foliculita aia la mustață când și-a luat, nu se folosește, domne, ceară de decantor, cum cred unele. Ceara aceea de decantor care o pui, se pune într-un strat foarte gros, o lași să acționeze, după care o smulgi. Nu, într-adevăr, aia mi s-ar părea normal să agreseze. Pentru că aici este zona mult prea sensibilă. Asta este o ceară care este caldă, care are foarte multe beneficii. În primul rând, fiind caldă, deschide pori. Și atunci tu când o iei cu o bandă specială, nici nu te doare atât de rău ca cu penseta. Da? Ca cu o pensetă. Pe lângă faptul că ia mai multe fire deodată, pielea rămâne foarte fină. Ia și inclusiv pufulețul acela pe care penseta nu poți să-l iei. Niciodată. Nu poți să-l iei cu penseta. Un alt beneficiu pe care îl are pensatul cu ceară este că nu trebuie să te mai pensezi atât de des. Deci, cu penseta, noi acasă, ne luăm ce vedem, da? În momentul în care mergem la un profesionist, mergem să ne pensăm și pentru formă, dar și pentru simplu fapt că persoana respectivă ia toate firele, chiar și pe alea care noi acasă nu le vedem, da? Dar se poate ca penseta să le mai și rupă și atunci, la 3 zile, o să ne apară. Iar trebuie să luăm. Chiar am avut o discuție acum înainte de sărbători cu o clientă. Se pune pe scaun și zice, aici pensați și cu ceară? La care noi zicem, da, numai cu ceară pensăm. Păi de aia, că eu nu vreau. M-am întors. Bine. Nu bine. Nu, la mine nu există bine. Nu, bine puteți merge. Nu, zic, de ce? Știi de ce pun întrebarea asta? Pentru că sunt persoane care sunt alergice la ceară. Nu contează ce ceară. Și atunci, da, dacă ele îmi spun că nu vor ceară pentru că sunt alergice, atunci, da, înțeleg. Când este o problemă de natură medicală. Sau, de exemplu, sunt persoane care folosesc anumite creme pentru acne. Iar nu este indicat, da? Și zic, bun, de ce? Pentru că pică mușchiul. Zic, ok, dăm un argument. Eu nu te contrazic. La care ea nu mă contrazice, că eu sunt studentă la medicină și știu ce vorbesc. Zic, bun, nu te contrazic. Dă-mi un argument. Păi pică mușchiul, efectiv. Zic, păi
ăsta nu e un argument, ăsta nu e un argument, este o afirmație. Zic, dăm un argument pentru care, din punct de vedere medical, ți-ar pica mușchiul. Zic, cum se numesc mușchii ăștia? Sunt mușchii mimici, da? La sprâncene, la nas, la pomes, la gură. Ce facem? Dacă ne luăm mustața cu ceară, ne pică buza? Că și acolo e un mușchi al mimicii, da? Dacă, de exemplu, râdem toată ziua, supunem mușchii la... rămânem cu gura râzând? Nu. Zic, bun, zic, care este argumentul? Care este explicația ta din punct de vedere medicală? Da. Păi nu știu, dar așa am auzit. Și am explicat. Nu este adevărat. Zic, uite, asta ia foarte bine. Zic, când te pensezi cu penseta, de exemplu, ca să iei 200 de... Zic, la cât timp te pensezi tu cu penseta? Zice, la 3 zile. Zic, bun, și când te pensezi cu penseta ca să iei 200 de fire de păr, de câte ori trebuie să dai cu penseta? De 200 de ori, logic, nu? Da. Păi și atunci nu agresezi. Mișcarea asta vibrată, da? Ciupit uneori. Sau ciupit, da? Nu agresează. Ba, zice, păi nu știu, dar dacă toată lumea se pensează cu penseta, zic, da, asta este o metodă veche. Zic, trebuie să ne mai modernizăm, trebuie să fim deschiși la nou. Zic, uite, și eu mă pensez cu ceară de 8 ani de zile. Ți se pare că am cumva mușchi picați, ploape picate? Ți se pare cumva că sunt genul de om care să-mi permis să fac operație estetice? Oare dacă aș fi văzut că mi s-ar fi întâmplat lucrul ăsta odată, l-aș mai fi folosit pe altcineva? Sau atâtea sute de cliente care fac lucrul ăsta? Zice, da, să știi că ai dreptate. Zici, plus de asta... Zic, cu ceară te pensezi odată la 3 săptămâni. Zice, da, știi, m-ai convins, ai dreptate, hai să încerc. A încercat și a fost chiar încântată, nu că mulțumită. Deci vreau să spun că se uita în oglindă, nu-i venea să creadă că a fost pensată în 5 minute și atât de bine și atât de repede și... Deci chiar i-a plăcut foarte mult. Bine, dar trebuie să ai și o mare dexteritate, că după ce ai pus ceara și ai pus, da, ce-i drept, ai pus banda și ai tras și constați că ai luat pe unde nu trebuia, nu mai ai pus până la loc, așa câte un fir, câte un fir. Știi ce este la ceara asta? Într-adevăr, nu poate fi folosită chiar de oricine. Nu poți să vii tu începător, de exemplu, eu organizez cursuri la mine în salon, sunt formator la coafură, la cosmetică. Nu poți să învăț un cursant, o cursantă, să penseze cu ceară. De la început. Pentru că ea trebuie, în primul rând, să știe să penseze cu penseta. Pentru că ea, în primul rând, ea nu știe ce trebuie luat și ce trebuie lăsat. Exact de asta spun. Și atunci, adică dacă ai pus banda de... Da, peste ceară știi și ai care tras mai este... și constați că rămâi fără sprânceană. Dar sau știi că... ce e bine la ceara asta? Se poate lua, nu neapărat o iei cu tot cu păr. Este o soluție specială care, uite, vrei să spun ceva, acum câțiva ani mi s-a întâmplat, de exemplu, să-mi vină o clientă care nu știa, eu mă săturasem să tot le explic că, uite, folosesc o ceară de sprâncene, și efectiv veniseră atâtea și se pensaseră la mine încât trecuse ceva timp numai. A venit o clientă care efectiv s-a speriat în momentul în care a simțit cald la sprânceană și a tras de cap și am pus pe toată sprânceana de aici, de la jumate încoace. Îți dai seama cum a reacționat. Eu n-am reacționat în niciun fel, pentru că știam exact cum se curăță. Dar ea, ce zice, și acum îmi puneți hârtie și o smulgeți cu totul? Și zic eu, da! Bine că n-am, eu sunt și mai glumeață așa de felul meu. Și zic, nu, doamnă, pur și simplu se curăță. Deci asta este avantajul, un alt avantaj. Știi cum e? Ceara asta o pui pe sprânceană. Dacă vezi că nu e bine, poți să o ștergi. Pe când ce ai tras cu penseta 5 fire, nu le mai poți pune înapoi, nu? Și apropo de trasul cu penseta, avem o întrebare. De ce unele fire trase cu penseta cresc la loc și altele nu? Am mai zis asta la o emisiune. La o altă emisiune, la o emisiune data trecută, da. Dar sunt întrebări. Pentru că acele fire pe care noi le smulgem și au rădăcina neagră, de fapt, aia nu este rădăcina. Este... S-a rupt firul, practic. Nu s-a rupt. Deci, rădăcina este rădăcina firului de păr. Deci, un fir. Cum trebuie recunoscute firele care o să-ți mai dea și care nu. Da? Nu știu dacă au văzut, că nu neapărat la sprâncene, dar și la epilat. Sunt anumite fire, în momentul în care le smulgi, sunt cu rădăcina albă. Ăla, de fapt, bulbul acela mic și alb este rădăcina.
și sunt fire cu rădăcina neagră. Acel bulb negru vine din acel bulb alb. De fapt, se smulge din rădăcina, practic. Exact. Deci rădăcina firului de păr este aceea albă. Bulbulețul ăla mic și negru din capătul firului de păr, care îl vedem noi, ăla negru, nu este rădăcina. Și acolo se va regenera firul. Acolo se va regenera firul. Cele firele acelea care se smulg cu tot cu rădăcina, se regenerează și acelea. Acum, eu am citit foarte mult despre sprâncene, despre... Și, dar am înțeles că durează în jur de 5 ani. Deci cele care încearcă cu ulei de ricin și au văzut că nu merge și cu tot felul de chestii, da, nu pot să zic, nu pot să contrazic pe nimeni. Dacă mie o clientă vine și îmi spune că, uite, știi, eu am folosit nu știu ce ulei și mie chiar mi-au dat, uite, eu am avut sprânceana foarte subțire și mie mi-a dat, uite ce groasă o am. Cum aș putea să o contrazic? Nu? Dar atunci, cum de altfel, nu mi-e rușine să recunosc în momentul în care vine și mă întreabă o clientă ceva și nu știu, nu mi-e rușine să recunosc că nu știu. Mi se pare normal și firesc să fii sincer, pentru că cum să balivernezi cine știe? Am mai auzit chestii și probleme de genul ăsta. În momentul în care s-a dus o clientă la salon, i-a smuls respectiva sprânceana de la jumate, i-a rămas un gol și zice, uite, folosește ulei de ricin că îți va crește în 3 zile. Hai să fim serioși, deci... Deci nu pot, eu sunt sinceră, nu. Sau, de exemplu, mă întreabă cu cremele, ce cremă să folosească, de la ce marcă, de... Iar la fel, evit să spun o anumită gamă, tocmai din cauza că ce-mi face mie bine, chiar dacă ținem cont de tipul de ten. Normal că nu poți tu ten uscat să-ți dai cu cremă pentru ten gras și nici eu cu ten gras cu o cremă sau cu o mască pentru ten uscat. Normal că trebuie în primul rând să ținem cont de tipul de ten pe care îl avem, nu? Dar nu pot. Deci nu pot să le recomand. Pentru că ceea ce merge mie poate nu-ți merge ce și n-aș vrea să mi se pună la îndoială și alte cunoștințe pe care le am eu în materie de cosmetică, estetică sau... Și evit să recomand. Decât să inventez, mai bine spui, eventual ne documentăm pentru data viitoare. Eventual. Da. Dar nu să inventăm. Nu inventez. Nu mai avem multe minute, motiv pentru care am să te rog să trecem la ultimul subiect care este foarte important de asemenea. Machiajul. Am vorbit puțin la început, acum să aprofundăm subiectul. Cum ne machiem ziua, cum ne machiem seara la restaurant, cum ne machiem la nuntă? Da, am văzut că de ceva timp se poartă culorile puternice, se poartă sclipiciu foarte mult, se poartă... Eu, exact cum ți-am zis, nu prea mă axez după ce se poartă ce văd pe la televizor. Pentru că la televizor sunt un fel de oameni, un gen, o anumită tipologie de oameni, da, oameni de televiziune la care chiar necesită și noi suntem oameni simpli și eu și tu și toți suntem oameni simpli care nu putem să trecem peste anumite bariere și peste anumite limite. Eu nu prea țin cont în materie de culori, țin cont de forma ochilor care se poartă, țin cont de mai multe lucruri, dar nu iau totul ca atare din reviste de modă și de pe nu știu unde. Eu, în primul rând, când fac machiajele pentru o mireasă, da? Nu sunt adepta, probelor. Majoritatea, domnule, a ieșit acum un trend. Vor probă la coafură, probă la machiaj. Da, da, asta înseamnă că se coafează, se machiază de două ori. Da, dar eu sunt mai de modă veche. Da, la chestia asta. Câștigi mai puțin bani. Păi tocmai asta este problema. Deci eu cred că asta este o chestie de marketing. Deci nu agrezi deloc. În primul rând, o mireasă care vine să-și facă o probă, vine să-și facă o probă cu 2 sau chiar 3 luni înainte, pentru că își face o probă la mine și mai face și la alta, și la alta, și la alta. Eu am machiajele, am micropigmentările, le am pe pagina mea de Facebook, nu știu dacă pot să o spun. Da, te rog. Da, Eli Surcel. Am machiaj acolo, deci toată lumea știe, se uită, dacă îi place, vine, dacă nu, nu.
Știi de ce nu sunt de acord cu probele? Pentru că, într-un fel, lucrez și eu. Când știu că te machiezi pe tine pentru probă și te duci acasă și te culci, sau te duci și te speli, și, într-un fel, te machiezi când știu că te duci la un eveniment, sau mai ales în ziua respectivă, când tu trebuie să fii unică, când tu trebuie să fii în centru atenției, când tu, când e o zi deosebită pentru tine. Mi se pare normal că și eu mă transpun în momentul ăla în pielea ta. Știu că tu vrei să fii unică. Toți ochii vor fi ațintiți pe tine. Și, într-altfel, îl fac, dar parcă, nu știu, nu mă atrage, parcă nu iese ca atunci, în ziua aia. Coafura la fel. O faci cu 3 luni înainte, în 3 luni de zile, poate să-ți crească părul, poți să te mai tunzi, poți să te duci să îți zici la una, ia-mi și mie puțin din vârf și staie toată coada. Păi tu mai poți să-ți mai faci coafura aia și dai banii degeaba. Eu nu sunt de acord, le-am spus, uite ce putem să facem, poți să-ți faci proba respectivă, nu într-o zi oarecare. Fă-ți proba respectivă în momentul în care te vei duce la un eveniment. Aia da. Da? Fă-o atunci. Nu mai bine, ești și aranjată și pusă la punct la evenimentul respectiv și știu și eu că nu muncesc, adică mie îmi place ca munca mea să se vadă, să fie admirată, cum de altfel și ție când vii să te machezi la mine, îți place să fii și tu admirată, așa și eu. Nu-mi place să fac munca în zadar, îmi place să o pun în valoare, nu? Și atunci automat zic, uite, în genul ăsta va veni machiajul tău de mireasă sau în genul ăsta va veni machiajul tău de nasce. Doar că va mai fi și asta, că normal, un machiaj de zi e diferit, îl faci puțin mai șters, puțin mai, na, nu atât de pronunțat, un machiaj de seară e altfel, genele false, normal că nu lipsesc la nicio mireasă, pentru că ăla practic schimbă total fizionomia, da? Eu le recomand, dar nu le recomand pe cele fir cu fir și smoc cu smoc. Nu le recomand pentru că acelea vin puse. Eu le-am avut acum 7 ani la salon, le-am comandat. Eu am fost prima care și-a pus, pentru că nu pot, deci nu pot să pun sau să recomand cuiva ceva cu care nu te simți bine sau care eu nu sunt mulțumită. Și n-ai de unde să știi decât dacă le probezi. Exact. Și nu am fost mulțumită. Mi s-au smuls smocurile acelea cu tot cu ale mele. Și cel mai urât lucru, știi care e? Ele vin frumos la început, da? În momentul în care ți se duce de aici din mijloc un smoc de ăla cu tot cu genele tale, stai și rămâne așa o gaură. Și rămâne așa o gaură aici lungă, aici gaură și aici... Vai, deci nu-mi place. Și atunci când tu, să zic că după 2-3 zile, iar te duci, iar îți pui smocul, până la urmă nu să mai ai de ce să-ți mai pui smocurile alea, că o să rămâi fără gene. Eu spun că am trăit-o pe propria piele. Deci nu le recomand. N-am nicio treabă cu cele care și-au pus și sunt mulțumite. Poate am avut eu o problemă, dar în momentul în care eu nu sunt mulțumită de ceva, eu nu mai folosesc. Mai avem un minut. Hai să mai spunem ce mai e de spus din ce avem. Ce mai este de spus? Păi în legătură cu ce? Cu micropigmentarea? Cu... Nu, să zicem la machiaj. La machiaj. Cum e bine să ne machiem? Nu știu cum, nu e bine că fiecăruia îi se potrivește un anumit stil, un anumit fard, un anumit... Eu știu cum fac machiajele, îi spun la fiecare mireasă... Sau ce mireasă. Nu recomanzi la machiaj? Eu îi spun la fiecare mireasă, știi cum fac eu machiajele? Spun la fiecare mireasă să vină cu 2-3 poze de machiaje, luate de unde vrea ea, de pe internet, de pe unde vrea ea... Care îi plac. Care îi place. Și atunci, dar știi de ce? Nu neapărat să îi fac pe ăla. Să-i văd gusturile. Să văd gustul, în primul rând, și să văd limita până unde pot eu merge. În ceea ce privește machiajul. Pentru că dacă mie o clientă vine și mi-arată un machiaj cu un fard pal și cu o dungă de tuș, e clar că eu nu pot să depășesc limita aia. Și atunci nu mă apuc să-i fac smokey eyes. Nu? Logic. Dar dacă mie o clientă îmi vine cu un machiaj cu turcoaz, cu gene false, chiar mi-au venit unele cu tot felul de gene, cu pene, cu alea, păi atunci știu, frate, că pot să depășesc limita. Că îi place genul ăla. Și atunci asta e. Să trecem la treabă. Dar nu, acum, pentru că emisiunea s-a terminat, ne întâlnim la salon. Da. Mulțumesc, Kelly, pentru prezența în studio. Mulțumesc și eu de invitație și cu mare drag, oricând. Deci, oricând. Cu mare plăcere și pentru noi și pentru telespectatori. Deocamdată le spunem la revedere, ne revedem cu altă ocazie, acum după sărbături, poate înainte de Paști. Cum să nu? Și mai devreme, de ce nu? Da. La revedere, dragi telespectatori.